Era să mă dezobișnuiesc de iarnă. Sau ce-am luat? În curbă, direct trotuar, m-am încurcat. Noroc, n-am luat copacul. Am fi ochii de vară. Super șmecher. Viteza mielcului. Murașorul care vrea să mă depășească. Hai frate, dă-te dacă te duci. Și zăpadă prinde ea, ce prinde. Dar în schimb pe gheață, e gheață rău acolo. Vede dacă ajungem. Se facea roșu, se mă plec eu. Era să fie blocat râmpou. Aici a fost dat cu puțină sare ceva, se vede că a fost dat. Da, în alte părți s-a dat doar cu lama. Și cum prima zăpadă a căzut pe asfalt puțin mai cald, s-a făcut gheață de aia, dar gheață. Asta merge dacă una am ridicat, n-am înțeles. Nu mă duc pe aici că e o vale și după aia un deal și sigur nu urc, mai ales că ăștia merg încet. Străzile siberiene. E blocat traficul peste tot. Dar mă mir cum de s-o încumetase asta. Într-adevăr, a mai fost zăpadă. Acum vreo 2 ani, chiar mai înaltă decât asta. Dar nu a fost gheața asta de desubt. Când acum e mult gheață aici de desubt. Mă simt ca și cu Sania, simt cum dudui gheața sub mine. Veneau și roțele de vară și s-au făcut de plastic acum, nu mai sunt. Anvelopele mele nu mai sunt din cauciuc, sunt din plastic. Aici pe... Uite ce mă duc. Tot e gheață. Băi, gheață rău. Și nu spui că e blocat rocada, frate. Cum văd tirurile alea acolo, pare a fi blocat.
strică camioanele sau care e șmecheria? Cred că e un camion acolo care încearcă să urce. Cred. Nu prea se vede din filmare, dar așa pare. Acolo sunt vreo două camioane care urcă podul ăla. Am vedea. Da, aș fi ieșit cu BMW-ul, dar n-am ieșit cu el din cauza că la control tehnic trebuie să-i fac ITP-ul și azi era programat și nu l-am lăsat acolo să le ia. Cred că aveam mai mari șanse să merg mult mai bine cu BMW-ul decât cu acest EOS cu tracțiune față. Deci noi acum o să trebuiască să urcăm, pe unde urcă tirurile astea, urcăm în două, dar uite să mai și depășesc. Frate, dacă vă și depășiți, o să depășesc, nu mai e o bandă. Acolo pare fi nasol, aici e ok. Ne las eu să urci o leacă și să-mi iau avânt. Băi, ce oameni idioți. Așa pot să merg și eu. Vreau să-mi iau o leacă de avânt, că aici. Gata, am urcat. Avem coborâre. Aici e mai ok, leacă s-o dat cu sare, cu nisip. Alegerea cea bună să o iau pe aici pe Locana, decât prin oraș. Avem tot așa o rampă de urcat, dar ceva mai lungă, cred. Și dacă ăștia stau așa par la bară, fără puțin elan, nu cred că aș fi urcat. Bine, la mine anvelopele pe față ar fi trebuit și schimbate. Adică în primăvară trebuie să le schimb. Dar chiar și așa, fiind de vară, s-a făcut plastic. Bun. Cam așa se circulă iarna în Franța. Rămâne să ne auzim pe data viitoare.